Ce poate fi mai trist pentru un adolescent decât să-i frânge aripile? O suferință apăsătoare și o revoltă mută a simțit Andreea când, în urma unui accident, picioarele și mâna dreaptă i-au fost retezate. Vă invit să urmărim o lecție extraordinară de putere și curaj. La doar 23 de ani, Andreea are deja înțelepciunea unui om trecut prin viață. A învățat din suferință ce este cu adevărat important. Prețul pe care l-a plătit însă a fost mult prea mare. Stai să vă arăt că poți să mă și închei la fermor. Dacă tot vreți să vedeți. Andreea a primit lovitura dramatică la 18 ani. Făcea naveta de la școală acasă când trenul a aruncat-o sub roți în gara din Timișoara. După 4 ani de la cumplitul accident, Andreea luptă în fiecare zi să fie un om normal. Ce îți place să Da. Ce reușești să faci? Omletă, cartofi prăjiți, salată bio. Tu erai stângaci înainte? Nu. Dar nevoia m-a învățat să devin și stângaci. Da, acum am mâncat, cine spală farfuriile? Eu, pentru că mă descurc singura. Te ajută sau ceva? Nu. Andreea a înțeles că dacă a supraviețuit tragediei, Dumnezeu o vrea în viață, așa că profită din plin de șansa oferită. Acum este student în anul 2 la Facultatea de Științe Economice din Timișoara și s-a angajat la o firmă de profil unde face contabilitate. Uite, facem o treabă, se întrebe declarații fiscale și să ne prezint și o situație cu creditorii și debitorii pentru... Da, sigur că da, le-am imediat vietă. Părinții și sora Andreei i-au fost mereu aproape. Cel mai important sprijin este însă de câteva luni Radu. El este prietenul meu, suntem de 6 luni împreună și ne-am cunoscut pe internet. Foarte frumos. Te ajută să te deplasezi? Da. Bine, singurul lucru la care el mă ajută e că mă împinge cu păriciorul și asta. Până alt ajutor nu am nevoie. Andreea este hotărâtă să meargă la altar pe picioarele ei. Pentru a-și îndeplini visul, are însă nevoie de 3 proteze performante care costă enorm 85.000 de euro. Dacă va reuși să strângă suma, Andreea va putea să îmbrace rochia de mireasă împlinită, să o ajutăm pe această tânără, care ne-a arătat tuturor că nu există imposibil.